Salutări prieteni și bun venit cu mine la al doilea episod din Hunger Games. De data asta ne jucăm pe alt server cu mai multe arene. Și cred că așa o să ne jucăm și pe alte servere, tot așa seamănă. Bun, sunt aici cu Vlad și mai sunt cu cineva în confă. Ziceți ceva, mă. Salut! În fine. Cred că seria asta va continua până pe la vreo 10 episoade, nu, până pe la vreo 10-20 de episoade. Unde sunteți? Eu sunt la Hunger Games. Da, și eu. Din acum. În ce arenă? Păi nu știu, la ce are? Prima. Nu merge. Eu sunt pe Apăsați pe ceas. Hai la Survivor Game. E de la aia. Era. Survivor Game? Da? Hai în arena 6. Da, acolo. Așa, ăsta e mai schimbat, pentru că aici nu putem alege ce vrem să fim. Ce vrem să fim, deci, de exemplu, uite, Elite ne dă o sabie de diamant, dar de fapt ne dă o sabie de piatră enchantată. Un arc 32. De ce suntem? De ce? Așa? Și eu cred că o să mă aleg Elite. Elite, cred că mă faci. No, hai. Hai încerc să ne întâlnim. Da? Și arena. No, bun. Repede. 4, 3, 2, 1. O început. Niciodată nu am ajuns la tantul ăsta. La Kaufland a fost. Până să duc verdeață, canafii, trebuie. O pește. Deci ala mea, nici măcar enchantată nu trebuie. Scara, cred că scara. Dar cred că în seara asta, Eu am zis că mâine. Auzi, ia. Am o călătură pe mine asta. Uite mă, uite. Ce-am găsit? Unde ești, bro? Am găsit un loc de trenuleț. Ce tare e. Unde ești, mă? Nu pot să-ți explic. Tu ai fost pe... Tu ești pe arena aia în care sari într-o piramidă? Da, ceva de ce. Și eu. Bă, da, am ce scrie. Stai că începe imediat și nu putem... Am găsit Ender Pearl-uri. Eu am murit. Nu, mai mult eu... De ce? Putem ataca? Nu cred că o să... M-a atacat acolo. M-a așteptat acolo și m-a omorât. Ne putem... Uai, am prins chestii enchantate. Eu vă aștept la arena nouă. Ok. Am găsit un arc de milioane. Haideți. Du-te, bă, hacker! Hai că vin acum în arena nouă. Așa, arena nouă. Eu mă uit la toate chiturile. Ioi. Stai că eu am intrat la altul eu am intrat la altul joc din greșeală. Arena nouă. Bun, așa am intrat. Hai acolo deasupra chesturilor. Hai acolo în aer. E arena cu podurile, nu? Cum? Uite, te văd. Da, Na, ce să mă fac? eu mi-am luat skin. Sabia de... Hai. Asisul.
Cam toate eu mi-am ales. Se pare cea mai bună. Da, nu, e bun și bună. E mai bună cealaltă pentru că are damage, știi, damage. Și scade mai mult. Dar cu chesturile ce sunt? Păi, un 9, 7, 6, 5. Te-am la mine. Și îți dă chestia. Am căzut. Și am și luat. Dar nu, m-am luat. Am găsit 2 mere. Bravo. Eu am 3 steapă. Nu pot să știu. Mi-a dat unul în chest. Aruncați-vă în apă. De ce? Aruncați-vă în apă. Am găsit Iron Sword, care mi l-a luat unul. Eu am Iron Sword. Stai, pe ce din ăla te-ai pus de aia Iron Sword? Am de asist. Ah, Nu, hai la o casă, care are un fel de moară. nu! Eu acolo m-am dus. Du-te, bă, am căzut de pe pod. Păi da, asta nu trebuia să faci. Nu în apă am căzut. Vă aștept în altă arenă. Da? Sunt în arena 10, vă aștept. Da. Stai că începe. Nu, stai că arena 10 Ce arena sunteți? arena 7. Bă, nu. Poate tu? Arena 7. Arena asta? Hai la arena 14. 14, arena 14. Haide asupra chestului. Haideți amândoi deasupra chesturilor. Sus, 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 haideți. Luați-vă blocul de iron, că mi se pare destul de bun. Ce să-mi iau? Blocul de iron, penultimul. Mi-am încearcă. Mi-am luat. Unde Uite, te văd. Pe mine? Da. nu vă văd. Salut. Salut, prietene. Hai să stăm lângă Dar la ce chesturi. arena 14? Da. Ceva cu nether și cu lapă multă? Da. Acolo, hai rapid. Alegeți skip-ul și mergem la săpadă. Am ales și eu. Oh! Da. Am găsit Bă, am găsit poțiuni la greu. În ce direcție a sărit? Eu sar spre zăpadă. Nu, hai că vin și eu la zăpadă. Bă, iară mă rog singur dacă o aveți. Hai că Hai la chestia aia colorată. Ah, ok. În spatele tău oricum. Da. Bă, am prins o grămadă de poțiuni. Wow. Am un chest și am o supă, un arc, înceatat. Eu am lag, am primit și lag. Ai primit și... Du-te, bă! Uite, bă, la ăștia cum dau ca disperații. Bă, ce disperat. Așa, hai arena. Am omorât tu. Hai în arena. Bă, veniți pe unde sunteți? Hai arena nouă. Ok? Bine, bine acum, stați așa. 2 secunde. A, ba nu, arena nouă. Da, nu merge. Hai la arena 10. Ok. Ai intrat? Stai, încă nu. Arena 10? Am intrat acum. Intru și eu acum. Îmi place arena asta. Și mie. Mă fac carcaș. Ia-ți, eu zic, da, hai, bun, chiar fac. Salut. Bă,